În grădină, distanțele de plantare între rânduri și între plante pe rând pentru răsadurile de roșii variază în funcție de tipul de creștere. Poate fi cu creștere determinată, cu creștere semideterminată sau cu creștere nedeterminată. Mai contează și sistemul de susținere, lucrările de îngrijire adaptate soiului și recomandările specifice fiecărui soi sau hibrid. Cele mai frecvente distanțe de plantare la tomate sunt de 30-40 de centimetri pentru distanța între plante pe rând, iar distanța între rânduri este de 80-100 de centimetri. Aceste distanțe se utilizează în general la soiurile hibrizi cu creștere determinată. La soiurile sau hibrizii cu creștere nedeterminată sau semideterminată, distanța între plante pe rând este cuprinsă între 40-50 de centimetri, iar între rânduri distanța este cuprinsă între 90-120 de centimetri. În solarii sau în sere, distanța între plantele de roșii trebuie să fie 30-35 de centimetri, iar între rânduri cele mai apropiate 60 de centimetri, iar între rândurile îndepărtate 90 de centimetri. Plantarea răsadurilor de roșii se face când au o vârstă cuprinsă între 55 și 70 de zile de la semănare, au cel puțin 5 frunze bine formate, se vede primul buchet floral, dar să nu fie înflorit. Răsadurile au rădăcini bine dezvoltate, nu prezintă urme de boli și neapărat să fie călite.